poți să trăiești, poți să te ții, poți să mănânci, poți să te hrănești, nu? Ca un orice om. Când are nevoie, are dreptul la un ceva. Am venit din România acum 8 ani și m-a făcut singurătatea să vin aici din România, sat Bărburești. De fapt, familia mea când a murit, eu n-am putut să stau singură acolo. Ei au fost în Franța și ei au zis că sunt în caravan. Pentru că eu sunt o persoană care, când nu văd familia într-o zi, eu nebunesc. Noi mâncăm împreună, noi respectăm, nu ducem dușmănie nimic, toți sunt împreună. Suferă unul, suferăm toți. Familia mea pentru mine este tot. Eu când am venit în Franța, am fost la cerșit. Este un om francez care m-a ajutat, mi-a cumpărat o tobă de aia mare, de plastic, și m-am pus jos și am cântat prima dată muzică românească. Tot din capul meu. De una singură, n-am avut nevoie de maestru, nimic. Și a venit un nepot la mine și mi-a zis, de ce nu cânti și tu muzică de rap? Eu când am văzut că mă filmează ăștia, normal m-am simțit foarte șocată. Și nu este rușine, să știi, este o fală. Muzica pentru mine este extraordinară. Eu simt liniște când cânt. E foarte bine pentru noi să aibă ceva. Sunt tare, sunt mulțumită, m-am născut a doua ori. Ești un om, înțelegi? Ești un om. Ești un om adevărat. Un om respectos. Îți spune lumea, bravo. Dau pălăria jos în fața ta. Și la asta nu o să renunț niciodată. Eu am visat să mă cunoască oamenii. Nu că mă bucur că sunt în caravane sau cu ce. Nu! Mă bucur pentru familia mea. Familia mea unde este, acolo mă duc și eu. Înainte n-am fost așa. Că nu pot să uit de unde am plecat. Nu pot să uit de unde am plecat. Est-ce que tu veux dire que tu veux pas dire que tu fais de la musique? Ça marche.